Salutare! Vă prezint ceva aparatură medicală, ceva instrumente medicale care sunt utile să le aveți în casă. Mai ales acum în perioada asta de SARS-CoV-2, COVID-19, sunt foarte utile. În primul rând, cel mai util dintre toate în perioada cu SARS-CoV-2 este acest mic aparat de pus pe deget. Se numește pulsoximetru, se măsoară saturația și pulsul. Vi l-am mai prezentat într-un alt videoclip. Prima este saturația, al doilea este pulsul. Are mai multe tipuri de afișare. Apăsați pe acest buton aici. Asta este o husă de protecție care se poate lua. Acesta este butonul. Avem un termometru de pus la sub braț pentru axială. E un termometru electronic de la firma Harman. Se pune în momentul în care apare low. Avem un termoscanner. Sunt mai multe tipuri, sunt unele tip pistol care se pune, se ia temperatura de pe suprafața pielei la mână sau la frunte. Aici avem un glucozometru, deci pentru măsurarea nivelul zahărului în sânge, care, mai ales la persoane cu diabet, este foarte necesar să-l aibă ca să-și poată măsura dacă sunt infectate cu SARS-CoV-2 sau cu alte viroze. Și avem un aparat pentru măsurarea tensiunii. Nu este un aparat de pus la închietură și normal pentru braț. La fel de la firma Harman, manșetă de pus pe braț, este electronic. Pentru infecție cu SARS-CoV-2 chiar avem nevoie. Măsurarea saturației, măsurarea temperaturii, să avem măsurarea tensiunii. Și, cum am spus, la persoane cu diabet este nevoie să aibă acest aparat, îl arăt încă o dată, pentru măsurarea nivelului zahărului în sânge, măsurarea glicemiei. Sunt utile pentru că așa puteți să vă verificați. Nu o să intrați în panică dacă le aveți. În momentul în care ai impresia că ceva nu e în regulă, pui pe deget și îți măsori saturația. Îți iei temperatura cu acesta sau cu acesta. De recomandat acesta. Mai sunt unele termometre cu mercur, nu știu dacă se mai găsesc, altele erau cele mai precise, dar ăsta de la Harman este printre cele mai precise termometre electronice. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc multă sănătate, o zi plăcută să aveți, la revedere!